Firma Sporul este o firmă producătoare de tricotaje. S-a înființat în 1986. La început am fost câteva sute de angajați. Am avut secție de serie, pe care o avem și astăzi. Am avut zeci de centre de prestări servicii în oraș. Făceam tricotaje la comandă, confecții, lingerie, pălării, o gamă mai largă de activități. Treptat, mai bine zis odată cu Revoluția și cu privatizarea unităților mai mici, ne-am axat pe producția de serie. Am continuat să optăm pentru producția de export, pentru că aveam o desfacere largă asigurată și ne-am bucurat de succes și de o mare apreciere a celor pentru care am lucrat. Am lucrat pentru branduri mari, prin intermediari adevărat de cele mai multe ori. Am participat la expoziții internaționale, tot cu mare succes. Și ne-am continuat drumul făcând produsele cu aceeași dăruire, în ciuda faptului că întotdeauna prețurile au fost mici, că n-a fost plătită toată munca fetelor noastre, că nu s-a putut evalua întregul timp de lucru pe care noi l-am alocat acestor produse. Am avut un privilegiu de a număra printre colegele noastre, în cadrul colectivului nostru, câteva talente. Am avut un colectiv de creație merituos, care a fost mereu la înălțime și care cu multă dăruire a oferit totdeauna ceva nou, proaspăt, modern și impecabil executat. Continuăm să mergem pe aceeași linie. Avem un segment de populație, de cumpărători care ne preferă, care ne plac produsele, care ne cunosc și revin cu mare drag. Mă refer aici și pe piața internă, pentru că în continuare participăm la târguri. Avem un magazin propriu de desfacere, ne oferim mereu colecțiile noi. Executăm acum produse de mai mică serie, tocmai pentru a renoi continuu contexturile, firele, modelele. Încercăm să dăm un aer mai tineresc produselor noastre. Știm că orice femeie se poate îmbrăca de la noi, că este femeie de afaceri, că se pregătește de concediu, că vrea o ținută de revelion. Deci suntem gata și răspundem la toate aceste și dorințe și provocări în același timp. Nu este ușor pentru colegele mele care lucrează serie și care, sigur că și-ar dori, ca și productivitate, să lucreze cantități foarte mari. Din păcate, acele timpuri au cam trecut. Facem în continuare și export pe cantități mult mai mici, repet, nu la prețurile pe care ni le-am dorit, iar comenzile cele mari din punct de vedere cantitativ, din păcate, nu mai avem cum le onora de oricât ne-am dorit de mult, pentru că nu avem suficient salariați. Deci aici este un cerc închis. Când avem comenzi mari, nu avem suficientă forță de muncă să le onorăm. Când sunt mai mici sau sunt pauze, sigur că este foarte greu să menținem forța de muncă, cea pe care o avem. Din fericire, atâți câți am rămas, suntem dăruiți și continuăm să ne încăpățânăm, să păstrăm profilul de activitate, să facem mereu aceleași lucruri, tocmai pentru că știm că sunt oameni care ne admiră și ne vor produsele. De aceea încercăm să continuăm cu mai mare avânt, aș putea spune, producția pe piața internă, pentru că s-ar părea că românii se reîntorc la produsele tradiționale, că ieșenii vor produse realizate în Iași și că s-au convins de calitatea acestora și atunci încep să mai renunțe la cele chinezești turcești. Problema este că
în situația în care ne-am dorit și ne dorim să ne extindem, forța de muncă nu mai poate fi asigurată de un val nou, de o nouă generație, pentru că nimeni în Iași nu mai pregătește tricoteri sau confecționeri în tricotaje. Și atunci lucrăm cei care suntem și încercăm să continuăm activitatea la maniera cum am făcut-o până acum. Și bineînțeles în noile tendințe. Deci, una din fiicele președintelui Obama a îmbrăcat acest pullover la Ziua Recunoștinței. Dacă veți căuta pe internet, îl veți recunoaște. Deci, am ajuns și în America. Sporul a ajuns și în America. La fel. Deci, asta realizează mașinile noastre de tricotat. Și fetele noastre, părnicuțe. Aveți angajați tineri sau contracte de colaborare cu școlile profesionale? Nu avem contracte de colaborare cu școli profesionale, tocmai pentru că în acest sector nu se mai pregătesc pe piața muncii, cel puțin în Iași, tineri. Acest profil nu există. Există în continuare școala UCECOM, dar care nu mai are clase în acest profil. Se pregătesc și acolo s-a limitat numărul de profile. Cert este că în domeniul tricotajelor și a confecționărilor pentru tricotaje nu mai există niciun fel de calificare, deși suntem deschiși spre un învățământ dual, spre calificare la locul de muncă. Am vrea să predăm cumva ștafeta, pentru că e clar că nu vom putea la nesfârșit să continuăm activitatea cei care suntem. Cei care pleacă, în principal, pe motiv de pensionare, sunt foarte greu înlocuiți și nu neapărat cu cei foarte tineri. Deci asta ne-am dorit, dar ne este foarte greu. Deci, din experiența ultimilor ani, e greu să sper, să afirm că sper să angajăm în viitorii ani pe cineva, pentru că nici chiar din mediul rural. Deci se îndreaptă spre alte meserii mai bănoase, spre alte locuri, unde poate aceeași meserie este plătită mult mai bine, mă refer în vest, chiar și în țara noastră, deși avem semnale că foarte multe firme de profil se închid în Ardeal și în vest. Tocmai pentru că piața de desfacere e în suferință acum, sunt stocuri foarte mari, lumea se îmbracă acum și cu produse turcești și chinezești, care sunt mult mai ieftine, știm cu toții. Repet, cine știe concordanța preț-calitate ne preferă. Tocmai pentru acel segment de populație noi încă mai lucrăm și vrem să rezistăm, să dovedim că pot face și românii în continuare produse și frumoase, dar și bune.